ceva foarte, foarte tare. Astăzi vom discuta niște chestii foarte complexe, dar deja intrăm în aplicații care se găsesc pe piață. Și ca să avem un pic de idei despre cum arată aceste aplicații, e știința cea mai înaltă. În clipa de față e știința cea mai înaltă. Organic computing. Organic computing e un domeniu, va să zică, viața are niște componente informaționale care lucrează pe computing. Sunt tot soi de lucruri care se petrec în momentul actual și care sunt foarte puternic cercetate în cele mai noi domenii și în cele mai noi tehnologii cu putință și care se relaționează la ansambluri care se autoorganizează. Ca să ajungem noi aici, trebuie să mergem la o altă felie foarte zdravănă, care este dată de fractali algebrici, este spațiul coerent al informațiilor. Începând de data viitoare, vom intra în aplicații practice. Spațiul coerent al informațiilor este o structură foarte complexă care se organizează pe 8 nivele și în care hexagoanele astea, care au săgeți, formează platforma de circulație a informației care ține apa. Aici avem două tipuri de hexagoane care sunt importante. Sunt hexagoanele sustenabile și hexagoanele metabolice, acestea albastre. Modelul de organizare a hexagoanelor sustenabile sau metabolice este de o complexitate fenomenală. De data viitoare începem să intrăm adânc în ele și pe cele 8 nivele, dacă se poate. Deocamdată stăm pe nivelul 1. Aici stăm pe nivelul 1, dar mai departe vom avea pe nivelul 2, 3, 4, ăsta e nivelul 1. Toată lumea a văzut cum arată fagurii de miere, fagurii albinelor, nu? Sunt niște hexagoane, niște structuri hexagonale lipite între ele, însă nimeni nu și-a pus problema dacă hexagoanele nu sunt niște aparate fantastice prin care comunică stupul. Dacă nu cumva o structură moleculară, ceara aia, care să conducă informația într-un fel anume, care face ca larvele de albină să iasă învățate deja cu meserii. Știți câte meserii are albina? Hai să vedem. E matcă, e trântor, e albina lucrătoare, e albina doică, e albina profesor, e albina prelucrătoare a mierii, albina soldat, păzitoarea stupului, ok? Etc. Deci, când apar, albinele au deja meseria învățată. Ceea ce înseamnă că undeva sunt învățate. Trece câte o albinuță pe acolo și le dă mâncare. Le dă lăptișor de matcă. Dar toată această structură le dă informație. Tot ce se întâmplă înăuntru face ca albinele, în momentul în care ești afară, să știe ce meserie au și să pornească direct la treabă, având o singură albină profesor care îi
care le indică direcțiile. Deci, e problema dintre cantitativ și calitativ. Noi vedem ce ar autovin, facem lumânări din ele. Dacă am avea capacitatea să intrăm în detaliile de structură ale acestei ceri, am descoperit că e un internet. Unde ați mai întâlnit astfel de structuri interesante? Da, vezi, ca să ajungi să percepi diferențele pe nivelul 3, pe nivelul 4, trebuie să te duci la un nivel de aprofundare și de rafinare a gândirii extraordinar. Pe nivelul 5 avem feedback-uri. Deci, cu alte cuvinte, pe un fagure de nivelul 5, eu voi avea dialog între albine. Albine vor putea avea dialoguri între ele și vor putea transmite informații de la un loc la altul. Experiențele de biologie, de studiu a vietăților, arată că treaba asta se și întâmplă, dar cum se întâmplă, nu poți pătrunde decât dacă urmărești traseul acestor feedback-uri. Jocul este între două structuri. E structura 1 care se cheamă sustenabil și a doua care este metabolic. Sustenabil este acesta. De ce este sustenabil? Putem vedea ușor, dacă intrăm pe o aplicație. Ăsta este un hexagon sustenabil. Și vom înțelege imediat de ce este sustenabil, pentru că, vedeți aici, vârful ăsta este o diagramă comutativă. Aici săgețile se apropie și ajung să strângă informații aici. După care, ăsta de aici este un ciclu. Aleargă săgețile une după altele. Începem să înțelegem inteligența materiei, care nu-i de colea. Bun, ăsta este ciclu, ăsta de aici e ciclu, începând de săptămâna viitoare vom studia cu predilecție, pentru că astea sunt părțile care se pot aplica peste tot. Ăsta de jos e ciclu. Vedeți că săgețile vin unele după altele, în permanență. Și diagrama comutativă este bordată de 3 cicli. Și ciclul, ăsta e ciclu. Ciclul este bordat de 3 diagrame comutative. Asta e una, alta e asta, comut aici, pe 46, săgețile se strâng în 46. Ok? Asta, de asemenea, este diagramă comutativă, comută în 13. Cu alte cuvinte, informația vine pe un traseu și se verifică pe alt traseu. E o contabilitate. Bun. Mai departe, vom găsi și alte cicluri și diagrame comutative, dar, ca idee de bază, când intrăm aici, noi vedem săgețile, cum se duc săgețile. Asta, de exemplu, e ciclu. Toată lumea vede? E nevoie să măresc. Ăsta de aici e ciclu. Ăsta este diagramă comutativă. Săgețile se apropie aici. E interesant că natura lucrează cu cicli și diagrame comutative. Pentru hexagonul metabolic avem cu tot o altă structură decât cea cu săgețile orientate ca înainte. Ele sunt așa. Și aici apare o curiozitate. Hexagonul care este sustenabil conține în el un hexagon metabolic. Hexagonul metabolic conține în el un hexagon sustenabil. Ăsta din nou e metabolic și dacă rafinez mai departe, voi da de unul sustenabil și așa mai departe.
Deci ce lucrăm aici, ce vă arăt acum, este legat, foarte tare legat, de subiectul nostru de astăzi, pentru că hexagoanele noastre cuplate, indiferent cum sunt, că sunt cuplate pe o muchie sau că sunt cuplate pe vârfuri, formează niște sisteme de tip cibernetic care au inteligență proprie. Inteligența proprie asigură modul de organizare a informației. Așa. Bun. Inteligența proprie. Ne întoarcem aici la inteligența proprie și vom vedea cât e de inteligentă propriu structura respectivă. Și iau un program, un proiect, unul, să spunem, organigrama Ministerului Educației, că tocmai am venit azi de la așa, fișiere, sus mod, și intrăm pe organigrama MEC. Deci vă iau numai un exemplu. Nu asta este scopul lecției de astăzi, asta e doar introducerea pentru săptămâna viitoare. Dacă iau o astfel de linie, voi constata că toate vor merge din aproape în aproape. Cererea și oferta de competențe între mediul educațional și piața muncii conduce la feedback și most frequent questions. Mi se pare natural. Conduce la analiza sondajelor în rândul grupurilor țintă. Conduce la atragerea de fonduri necesare unor programe educaționale. Conduce la finanțare. Conduce la transfer de bune practici și pilotarea programelor noi. Dacă eu prelungesc pe un ciclu și merg pe ciclul ăsta astfel încât săgețile să vină une după altele, de aici mă duc în statistici, în educație, studii de impact, care duc la promovarea pe criterii profesionale, care duc la evaluarea calitativă și cantitativă a progresului elevilor. Da? Și pe urmă pot să vă dau exemple din legi, care duc la sistemul de burse sociale și de medii și de performanță, la dreptul libertății, îndatoririi și sarcini, la dezvoltarea de politici publice și de norme legislative, la politici publice și proiecte în domeniul dezvoltării, ulterior la rețele profesionale în educație, forumuri pe domenii de specialitate, apoi la platforma de comunicare cu profesorii, ok? Forumuri specializate în culegerea și lucrarea de date din teritoriu, colaborativ, la realizarea de cursuri de formare, cadre didactice, la realizarea de curriculă și apoi la cererea și oferta de competențe între mediul educațional și piața muncii. Deci toate astea curg natural. Ceea ce se obține este un spațiu coerent al informațiilor. Ies de aici, mă duc dincolo. Vom avea două tipuri de conexiuni, pe vârfuri și pe muchii. Și avem, în acest caz, următoarele variante. Vârfuri muchii metabolice sustenabile. Și îmi vor ieși așa, legături pe muchie, legături pe vârf, legături pe muchie în varianta metabolic, legături pe muchie în varianta sustenabilă. Legături pe vârfuri în varianta metabolică, legături pe vârfuri în varianta sustenabilă. Și asta mă va duce
la 8 nivele de structurare. Aceste 8 nivele de structurare sunt extrem de interesante și de importante dacă eu mă duc cu atenția din ce în ce mai rafinat către granulații din ce în ce mai mici. Granulațiile mici contează. Când te duci foarte în adâncime, contează enorm ce găsești. În natură și societate există un punct de echilibru marcant în care nivelele astea de granulație păstrează săgețile nivelelor anterioare, că s-ar putea să nu le mai păstreze. La un moment dat s-ar putea ca niște săgeți să nu mai meargă așa, să meargă invers. Pământul, de exemplu, nu este un exemplu pozitiv de păstrare a săgeților, pentru că vietățile pe Pământ se consumă unele pe altele. Deci Pământul este o planetă care trăiește pe consumarea vietăților de către alte vietăți, pe crimă. Asta nu ne miră când vedem relațiile pradă-prădător și când vedem, de exemplu, că aceste relații se aplică din ce în ce mai departe, din ce în ce mai fin. Bucățile astea înseamnă granulații mult mai mici, mult mai fine. Organizarea finală între metabolic sustenabil, vârful și muchii se face pe 8 nivele. Pe urmă, ea se face pe alt cluster de 8 nivele. Când te apuci să intri în detalii, căutând, eu nu mai pot să fac mai mult. De exemplu, aici am pe muchii, dar nu mai pot să fac și structura internă a hexagonului pe muchii, că nu mai am spațiu. Devine prea fin. Dar nu am nevoie. Pentru că dacă am conturul bine făcut, în cazul ăsta, de exemplu, este un hexagon 1, 2, 3, 1, 2, unde este metabolic. Metabolic. Mă duc la prima, mă uit la metabolic. Metabolic e ăsta de aici, care are înăuntru unul sustenabil. Deci dacă am conturul, am și tot ce se află înăuntru. Bun. Ce se întâmplă în realitate? În realitate, cum e Pământul nostru, care nu se aliniază, noi nu trăim din lumină. Trăim degradând materia. Avem fiecare câte o roabă de mațe. Ok? Deci avem vreo 14 metri de mațe, dacă nu mă înșel, pe care dacă le scoți ca să le cureți sau să le operezi și încerci să le pui la loc, nu mai reușești. Ele sunt pliate atât de fin încât nu mai încap în burtă. E un mecanism greoi care merge pe energie chimică și asta pentru că noi nu suntem plante. Plantele se hrănesc din lumină, noi nu. Ok. Bun. Și ce ne interesează pe noi? Ne interesează pentru că ăsta este un model universal. De aici apare problema automatelor laticiale. Ce se întâmplă dacă stric niște săgeți? Dacă, de exemplu, aici nu se mai întâmplă un ciclu, ci săgețile astea se modifică invers. Dacă se întâmplă treaba asta, obțin ceea ce se cheamă automate laticiale. Înainte de a înțelege cum e cu automate laticiale, vreau să vă arăt cam cum arată strămoșul automatul laticiale, care sunt automatele celulare. Automatele celulare au fost prima oară scoase pe piață de von Neumann, care este practic unul dintre inventatorii științelor care au dus la computere.
Da. Merge cam dificil, dar sper să putem înregistra. Automatele astea reușesc să modeleze mișcarea. Noi putem înțelege dinamica și mișcarea datorită acestor automate celulare sau automatelor latericiale. Simulări de automate celulare și încercăm să nu mergem pe discursuri, ci să mergem direct pe niște aplicații. Ia să vedem aici la Crazy Dynamic. Ăsta cred că este un exemplu foarte interesant. Modele dinamice prin care se reproduce și se transmite informația în mod dinamic. Cu alte cuvinte, un eveniment mic de undeva reușește să producă o uriașă schimbare perpetuă sau care se fixează la un moment dat prin transmiterea unor informații. Uite, de exemplu, aici o informație care plecase de capul ei la drum. Astea dialoghează între ele. Și nu le convine vecinătatea, pleacă împreună tot în dialog. Se extind și problema pe care o au, o dau mai departe. Acum se conectează și cu astea la alte și urmează un cluster de dialog. Automatele latericiale devin interesante pentru că ne arată cum se generează dinamica. Unde sunt aplicabile? În studiul viului, în studiul mișcării, în studiul universului. În studiul timpului. Pentru că noi avem impresia că timpul este o chestie universală. De fapt, este o chestie locală. Modul în care aceste elemente dialoghează între ele și își creează structuri de date, generează fenomene fizice, biologice, cosmice, de orice fel. Asta este partea pe care nu putem caracteriza în ecuații. Data trecută v-am arătat care este zona în care se pot face ecuații și unde erau zone în care nu puteam să avem ecuații. Zonele alea unde nu puteam să avem ecuații pentru că nu aveam feedback-uri. Dar automatele astea vedeți că au feedback-uri. Ele colaborează și au informații pe care le transmit și fără feedback-uri dintr-un loc într-altul, dintr-un cluster în altul. Nu sunt ușor de înțeles, sunt complexe, dar acum o să rog pe Claudiu, după care vom continua, să vă prezinte un picuț din modul de utilizare și modul de aranjare automatelor acestor latericiale. Pentru că asta devine extrem de productiv la aplicații. Claudiu. Cellular automata. Asta vine mai târziu. Da. Prezentarea PDF-ul. Asta, nu? Da. Te rog. Deci, vă voi prezenta practic ce înseamnă dinamica acestui tip de modele și voi face o scurtă recapitulare a noțiunii de dinamică, diferite modele de dinamică care au fost construite până în prezent
și cum poate fi adaptată noțiunea de dinamică în cazul acestor rețele de hexagoane și ce înseamnă. Practic, noțiunea de dinamică e un termen mai modern, pentru că, din punct de vedere științific, pentru că ea exprimă existența unui sistem. Și prin sistem, aici înțelegem un model matematic care simplifică un anumit fenomen. Și modelul acela matematic are anumite funcții sau elemente care iau anumite valori, reale sau imaginare, depinde de natura sistemului pe care o studiem. Și, practic, totalitatea celor valori îmi dă un spațiu de stări. Acum, pentru două stări din spațiul acela, eu pot să ajung pe mai multe drumuri între cele două stări. Și, practic, schimbarea drumurile care sunt pe stările care sunt pe drumul de respectiv sunt ce caracterizează dinamica, cum se schimbă dintr-o stare în alta. Stop! Eu mai intervin din timp în timp ca să mai explic câțiva termeni. Termenul de stări. Vă rog să-mi spuneți cam ce stări de spirit, să zicem, consumați zilnic. Avem starea de extaz, starea de enervare, starea de bine, starea de sictir, de plictiseală, etc. Câte stări credeți că aveți? Aveți un spațiu finit de stări sau aveți o infinitate de stări? Vreau să vă spun că aveți un spațiu finit de stări. Ele sunt inscripționate genetic. Ok? Pot fi multe. Și pot avea ponderi. Puteți să aveți stări hibride. De exemplu, să ai durere mare și fericire în același timp. Ok? Astea sunt stări hibride. Dar noi avem un spațiu finit de stări. Pot fi foarte, foarte multe. Asta este ok. Gândiți-vă la primii creștini care erau aruncați la groapa cu lei și cântau imnuri. Ei intrau într-o stare de fericire în timp ce îi mânca leu. Deci pot fi chestii contradictorii, aparent totalmente contradictorii, dar stările așa funcționează. Dar cum se măsoară în intensitate sau nu? Da, aici e vorba de direcție și de ponderi. Un număr fix cantitativ, un număr finit cantitativ, Da. dar cu intensități diferite. Hai să ne uităm la o celulă. O celulă are câteva stări. Celula are o stare de normalitate, o stare de apărare contra bolii, o stare de hibernare și o stare de hiperexcitabilitate. Da? Rămâne cu 4 stări. E posibil să aibă hiperexcitabilitate cu hibernare în același timp? Da. Păi când ursul, de exemplu, vine primăvara, se trezește în hibernare. Simte o nevoie, un impuls extraordinar, simte furnicături, nu se mai simte, și sare în picioare și ia la fugă. Deci sunt stări de tranziție și stări principale. Dar, în general, putem vorbi de un număr de stări. Voi ce stări mai aveți? Aveți starea de îndrăgostire, de exemplu. Ce vă controlează cu stările? Hormonii. Hormonii au niște ținte precise și produc comportamente care sunt în număr finite, etc. Ok? Poți avea... Mă scuzați, starea influențează hormonul? Ambele. De fapt, starea este expresia hormonului, dar expresia acțiunii hormonului. Se poate induce. Dar se poate induce starea, da? Și invers. Sigur, e un lucru care merge pe ambele variante. Adică noi suntem programabili? Da. Noi suntem categoric programabili, din cauza asta, sigur, din cauza asta și abuzăm de programabilitatea noastră prin educație, de exemplu. Ok? Bun. Acum, poți să ajungi un prost pe mai multe căi, poți ajungi un om genial pe mai multe căi sau e o singură cale?
Ok. Deci înțelegem acum ce zice Claudiu. Te rog, continuă, Claudiu. Bun. Și, practic, oamenii au căutat niște metode de a cuantifica într-un limbaj exact ce înseamnă schimbarea asta de stări. Și cel mai intuitiv este rata de schimbare față de... Adică, practic, cum este gândit timpul în fizică. Timpul în fizică este doar pur și simplu o chestie de secretariat. Am o serie de stări a unui sistem și vreau să fac, să am un sens a ordinii acestor stări. Și, practic, indexez fiecare stare cu o anumită etichetă. Și atunci o să am o rată de schimbare a acestor stări. Și atunci s-a confirmat ideea de diferențiabilitate în matematică. De exemplu, dacă am un pendul și am capătul pendulului care lasă să oscileze dacă iau de la înălțime. Dacă vreau să iau poziția, să zic, centrului de greutate a acelui capăt, o să am o variabilă care este o să am o funcție care este poziția și o să am un parametru care să indexeze cum se schimbă această poziție. Și, practic, dacă vreau să văd rata de schimbare și o anumită lege, o să obțin o ecuație diferențială. Ei, uneori, dacă numărul de stări este prea mare sau este diferența dintre stări este prea fină. Uitați, acestea sunt pozițiile, deci albastru... Exact. Și vreau să văd cum se schimbă aceste poziții cu timpul. Și eu, ca să pot să cuantific asta, trebuie să mă uit la rata de schimbare. Și atunci am noțiunea de derivată. Și derivata în timp, sau a doua derivată, dacă mă uit la accelerație, o să fie forța asupra masă. Și forța aia o să fie iarăși o funcție de poziție și de viteză, spre exemplu. Numai că aici am o problemă. Problema este dată de gândirea de tip liniar. În momentul în care faci chestia asta, e un sistem haotic. Deci el nu poate fi caracterizat prin ecuații. Ba nu. S-a tot încercat fără folos. Cel roșu, da, albastru. Cel roșu, da. Cel albastru, categoric, nu. Albastru este totalmente impredictibil pentru că este sensibil la variații fine care apar de oriunde. Bun. Dar și aici, aceste schimbări de stări. Ce spune Claudiu, într-adevăr, asta este perfect determinabilă. Asta verde e aproximativ determinabilă, dar nu mai e perfect determinabilă. Iar aia albastră e totalmente necunoscută. Și apar ciudățenii. De exemplu, traseul ăsta albastru nu mai trece niciodată prin centru, deși aceste trei segmente sunt egale. Ar trebui că la un moment dat traseul albastru să treacă prin centru. Alea verde trec, alea verzi. Se apropie, dar pleacă. Nu e ok. Bine, primul centru este pus pe ce se numește pe o constraint. Are o constrângere, practic, și atunci evoluția lui este doar pe un semicerc. Da, da. Asta roșie e clar că nu poate să facă mai mult. E fixată, dar asta albastră e absolutamente haotică în anumite limite. Bun. Se comportă ca sistem haotic la fel ca și automatele celulare. Acum, și la automatele celulare, dacă mă întorc aici la automatele celulare, voi descoperi același tip de comportament de tip haotic. Nu poți prezice acest contur. Care va zice că nu mai am aceeași relație între timp și spațiu pe care o aveam de obicei, în care consideram că timpul este o axă, problemele astea de dinamică, sunt legate, interesant, de modul de gândire pe care îl are Universul, care își stabilizează componentele unele față de altele. Da? Este absolut esențial să înțelegem, asta este o parte din inteligența universală, e ca molecule de apă care se mișcă haotic. Totuși, avem pete. Avem aglomerări.
E interesant și dificil. Ok, ne întoarcem la prezentare. Ok, nu mai intru în ecuații birecvate parțiale. Practic, funcția mea va fi dependentă numai de timp, va fi dependentă și de spațiu și atunci implică alte chestii. Vreau să ajung la modele discrete bazate pe reguli de adaptare a stării sistemului. Aici, practic, sunt modele mai noi care au început de prin anii 50-60, care au încercat să explice fenomene de tip natural. Spre exemplu, dacă am un stol de păsări, vreau cumva să prind comportamentul global și atunci au venit agentele, modele bazate pe agenți, care erau niște programele mici cu niște reguli de interacție cu vecinii. Și atunci asta a putut explica fenomenul ăsta de tip cârt, bancuri de pești, pentru că interacționau doar local și aveau niște reguli de adaptare a pozițiilor și adaptare la vecinii din jur. Și, practic, automatele laticiale cumva se înscriu în familia asta de comportamente, de fenomene în care am niște reguli în care interacționez cu vecinul și cumva propac mai departe informația, dar o să explic. Este un stol de păsări. Nu se ciocnesc niciodată, pentru că fiecare pasăre este atentă la păsările din jur. Pot avea mișcări extrem de complexe, mișcă sincron, baletează în aer, niciodată nu sunt egocentrice, toate colaborează. Chiar pot să intre un stol în alt stol și tot nu se ciocnesc. Sau nu știu că dacă noaptea terminat urmărești mișcarea unor insecte, dacă faci poze ca am făcut, să văd undele de lumină, e ca și cum undele deplasează insectele într-un mod aparent. Da. Insectele crezi că se deplasează, dar senzația este că mai sunt poze, să devine unde. E colosal. Sau mai sunt exemple de mașini cu care practic am poziția și Da. viteza, care mă ajustez în funcție de cel din față și cel din spate, să Da. nu greșesc. Și asta e o regulă, asta faci. Da. Ceea ce se întâmplă acum la mașinile fără pilot. Mașinile Tesla, care au apărut, funcționează după aceste reguli. Deci fiecare e atentă la cele din jur, nu se ciocnesc, indiferent cum ar fi fluxul și traficul. Deci natura funcționează după reguli de dinamică. Atenție! Timpul stolului nu este același cu timpul copacilor, pentru că e altă dinamică. Noi avem tendința să credem că timpul șoarecelui și timpul elefantului sunt la fel. Nu sunt. Șoarecele și elefantul au același număr de bătăi de inimă în timpul vieții. După ce își termină numărul de bătăi de inimă, se încheie și viața. Dar la elefant bate rar, la șoarece bate foarte rapid, cu vreo 1000 de bătăi pe minut. Bun? Viața șoarecelui este extraordinar de agitată și de rapidă, viața elefantului lentă. N-au același timp biologic. Bun. E ok. Ok, și acum trec la, practic, la automate. Deci de ceva ori încoace ați văzut că un profesor a folosit acest tip de configurație în care, practic, pe muchia grafului acesta aveam două săgeți într-o parte și 4 săgeți în cealaltă parte, ceea ce numește dânsul metabolic, sustenabil. Și, practic, eu am 12 configurații posibile. Pur și simplu sunt rotațiile care pot să fac și schimbarea de direcție. Și ceea ce vrem să urmărim este cum, atunci când construiesc o rețea bazată din unități de bază pe care am prezentat anterior, cât și niște unități de bază cu anumite deviații numite defecte. Ce înseamnă? Practic, ce a zis domnul profesor Adineaur este că schimb pe margine, schimb o direcție... Sensul unei săgeți. Sensul unei săgeți și deviez la configurația aceasta prezentată aici. Și, practic, construiesc o rețea care este construită din aceste două elemente. Unități din acestea de bază și unități cu defecte. Și, practic, cum construiesc un exemplu de construcție este când le lipesc hexagonele pe muchie și obțin ceva de genul acesta.
Ok? Da. Și sunt câteva reguli, adică aici nu am scris în formă algoritmică, se pot face și în formă algoritmică, ca să fie mai clar. Deci se construiește o rețea cu un număr de unități de bază și defecte lipită pe Nokia. Pentru un graf, poți să am un număr, să zic că plec cu un număr simplu, cu o unitate de bază care are un defect, adică are schimbat o direcție. Da, e un sens pus altfel. Și, practic, vreau să stați ca să-l cânt acesta. Uitați cum este aici. De exemplu, am 4 pe o direcție și aici ar trebui să fie 2 pe o direcție, dar aceasta este schimbată și, practic, asta este numită o unitate cu defect. Restul sunt 4 pe o direcție, 2 pe cealaltă direcție. Și, practic, eu vreau să recapăt, să transform acest defect într-o unitate de bază și anume să fac acesta să fie 2 pe aceeași direcție. Când schimb chestia respectivă, eu să afectez următorul hexagon. Hexagonul din jur. Și, practic, ce se întâmplă? Eu vreau să aleg o configurație. Pot să am configurația să fie defectul pe direcția aceasta, să schimb așa, sau pot să obțin altă configurație și atunci creez mai multe defecte, dar să zic că rămân la 1. Și, practic, dacă îmi schimba sensul, atunci ăsta devine o hexagramă cu defect. Și, practic, se schimbă, în sensul acesta se propagă defectul. Dacă am mai multe unități și încep să le propag, o să văd că la un moment dat o să am o hexagramă cu mai multe defecte care au venit de mai multe părți. Vreau să vă dau un exemplu. Totdeauna exemplele sunt foarte, foarte utile, pentru că ne inspiră. Și imediat ajung. Vreau să vă arăt un exemplu de ce înseamnă o schimbare de sens. O măresc, ca să o putem vedea cu toții. E absolut fenomenal momentul în care ajungem la o schimbare de sens. Și foarte poetic. Ok. Discursul înainte de alegeri citit normal. În partidul nostru politic ne respectăm promisiunile. Doar imbecilii pot crede că noi nu vom lupta împotriva corupției. Pentru că un lucru e sigur pentru noi. Cinstea și transparența sunt fundamentale pentru atingerea idealurilor noastre. Vom demonstra că e o mare prostie să crezi că mafia va continua să facă parte din guvern ca în trecut. Vă asigurăm fără umbră de îndoială că dreptatea socială va fi scopul principal al mandatului nostru. Cu toate acestea, există încă oameni proști care își imaginează că guvernarea ar fi posibilă în continuare cu aceleași vechi șmecherii politice ale membrilor de partid. Când ne asumăm puterea, facem totul pentru ca să se termine cu situații privilegiate și cu traficul de influență. Nu suportăm în niciun fel ideea că poporul va flămânzi tăind pensiile și salariile. Ne vom îndeplini misiunea chiar dacă rezervele economice vor fi complet epuizate. Vom exersa puterea până ce veți înțelege că, începând de acum, noi suntem partidul X victorion la alegeri. Și acum, citim invers. Schimbăm sensul. Noi suntem partidul X victorion la alegeri. Veți înțelege că, începând de acum, vom exersa puterea până ce rezervele economice vor fi complet epuizate. Ne vom îndeplini misiunea chiar dacă poporul va flămânzi tăind pensiile și salariile. Nu suportăm în niciun fel ideea să se termine cu situațiile privilegiate și cu traficul de influență. Când ne asumăm puterea, facem totul pentru ca, cu aceleași vechi șmecherii politice ale membrilor de partid, guvernarea să fie posibilă în continuare. Cu toate acestea, există încă oameni proști care își imaginează că dreptatea socială va fi scopul principal al mandatului nostru. Vă asigurăm fără umbră de îndoială că mafia va continua să facă parte din guvern ca în trecut. Vom demonstra că mare prostie să crezi că cinstea și transparența sunt fundamentale pentru atingerea idealurilor noastre, pentru că un lucru e sigur pentru noi, noi nu vom lupta împotriva corupției. Doar imbecilii pot crede că în partidul nostru politic ne respectăm promisiunile. Ok? Deci asta înseamnă o schimbare de sens. Vă pun pentru că e prea drăguț ca să nu vi-l pun.
Ok, fără comentarii. Deci, acum, după această experiență interesantă, putem înțelege și noi ce valoare are automatul laticial sau celular. Laticial este important pentru că noi gândim în termeni nu de logică binară, ci de logică complexă și dinamică. Acum, e un fenomen care e universal? Da. Mai e ceva aici? Nu. Nu. Bine. Mulțumesc. Da. Vedeți, astea sunt lucruri foarte interesante și foarte importante pe care noi le putem înțelege doar în anumite condiții. De exemplu, avem aici un text pe care îl putem citi. Dacă îl citim știind de automate și știind de ce valoare are schimbarea unui sens, putem să ne uităm un picuț. Am văzut un prieten câteva zile înainte, s-a oprit să mă întrebe ce mai faci, etc. Sunt așa de ocupat. Fac atât de multe. Tonul era exacerbat, obosit, bun, depășit. Bun. Totul e bine, totul e în regulă și începe o analiză pe ce înseamnă faptul că tot timpul ești cu computerul în mână, da? Că nu mai n-ai timp de gimnastică, pian. Cum ne dăm noi seama că o societate o ia razna? Automatele care se formează prin schimbarea unui sens produc efecte. Produc efecte. Și efectele ce înseamnă? Înseamnă oboseala sistemului, faptul că sunt foarte multe acțiuni redundante sau inutile, pentru că încearcă să se regleze și să dă cu capătul pereții și destabilizează pe cel de lângă, se fură unii pe alții. Nu mai avem armonie. Dacă noi vrem să armonizăm pământul, astfel încât să nu ne mai mâncăm între noi, de exemplu, este un efort uriaș, dar avem nevoie să ne ducem pe spațiul curent al informațiilor și să reducem buclele astea cu schimbarea de sens, pentru că ați văzut ce valoare are schimbarea de sens. Corect? Bun. Dinamica pe care o obținem cu ocazia asta este permanentă. Ăsta este un articol pe care l-am recuperat de pe net, scris de mult, în care am arătat un tip de automat laticial la nivel de feedback-uri. Îl găsesc imediat, scriam mult și pe vremea aia. Bun, acum se predau pe nu știu care universități care lucrează. Uitați-vă aici. Am luat un cub. Iar aici am automorfisme ale dreptei proiective. Toate numerele astea sunt automorfisme. Și aici sunt descrise fețele cubului. Ok. Se întâmplă un fenomen interesant. Toate aceste automorfisme, trei, așa, îmi dau niște feedback-uri, care feedback-urile respective îmi ocupă modelarea. E bine, la un moment dat tu nu mai poți umpla cu același tip de feedback-uri nimic. Într-un loc îți apare un defect. Când îți apare defectul, el vrea să se aranjeze cu restul și atunci defectează pe ăla de lângă. Ăsta este ceea ce se transmite mai departe în valuri. Sau liniar, sau în valuri. Când se transmite liniar, avem un fenomen de tip rază de lumină.
Ați văzut și pe automata celulară pe care v-am arătat-o mai înainte. La un moment dat, după ce se umflau și măreau, apărea un fenomen ciudat. Țâșneau așa niște săgeți. Se formau, va să zică, tot soiul de clustere care cresc, se desfășoară. Asta e 3D. Dar uite, aici s-au făcut niște săgeți. Se formează niște drumuri. Deci avem aici două tipuri de manifestări. Sau se duc defectele liniar și se transmite ca la o rază de lumină sau pe niște structuri ca în cristale. Sau apar manifestări ciclice care manifestări ciclice îmi arată cum arată fronturile de undă. Ok. Nu le poți caracteriza simplist. Nu e posibil. Nu merg caracterizate simplist. Oricât te-ai strădui, uitați-vă bine cum arată și cu fronturile de undă. Cresc, se lărgesc, îmi formează vortexuri pe lângă zona de lărgire. Toate astea sunt făcute cu niște algoritmi pe automate. Știința asta a pătruns greu. Pentru că e dificilă de înțeles. Nu e la îndemână. Acum o să vedem niște automate. Since the advent of the game of life, new, similar cellular automata have been developed that can do all sorts of things, such as create fractal patterns, that is, self-similar structures that repeat themselves over various scale of magnitude. Other games create patterns that can reproduce themselves. We might ask, is there anything that these automata can't do? From the perspective of computation, the game of life can do anything that your computer can do. It can count to 100, calculate the volume of phenomena, and thus, inversely, complex phenomena must be the product of encoded so-called scientific laws of nature. There are many valid applications for equation-based modeling, but they also have. Dar aș vrea să vedem și altceva. We will wrap up then by saying that cellular automata are an alternative computation modeling method based upon algorithms that iterate on simple rules to try and simulate complex phenomena. Aici vedem The și primary classification o of rețea cellular automata are numbered 1 to 4 in order of the complexity that they can sustain, as they go from hexagoane. stable to periodic oscillation to chaotic and complex patterns of behavior. We have also talked about how they are better suited to modeling phenomena that are the product of evolutionary dynamics and have emerged out of the interaction between their parts, as is typically the case for complex systems. Sistemele complexe au parte de astfel de abordări. Abordările sunt foarte interesante, sunt extraordinare și acum, în perioada asta de timp, începe să se, din ce în ce mai tare, să se folosească genul acesta de abordări. Avem studii, performanța prin instabilitate. Instabilitatea se poate proiecta. Structuri solide care depind de aranjamentul la scară relevantă. Ne punem problema de ce îmbătrânim. De ce îmbătrânim?
Nu e chiar așa de simplu. Nu e numai problema de telomeri care se consumă. Mecanismele astea sunt foarte interesante. Ele pot fi înțelese dacă te duci pe nivele de rafinare. Azi am avut surpriză, am un meșter acum acasă care lucrează să-mi remedieze ceva. Și mi-a zis, dar știți, eu sunt cu 20 de ani mai tânăr ca dumneavoastră. Haide împreună la oglindă. Când ne-am pus la oglindă, eu arătam cu 20 de ani mai tânăr decât el. El îmbătrânise mai mult decât mine. Eu aveam doar părul alb. În rest nu m-am schimbat de la 50 de ani, sunt la fel cum eram atunci. Doar părul meu albit. Vorba și de mitofondul care la un anumit nivel și de informația pe care o transmite. Nu cumva e vorba și de armoniile pe care le avem în noi? Care armonii îmi dau ce? Pe o anumită armonică eu pot avea o neliniște totală, un automat care îmi schimbă configurațiile și mă pune în contradicție și îmi schimbă sensurile și din momentul ăla încep să mă degradez ca imaginea politică cu poezia, care e foarte sugestivă și frumoasă, mi-a plăcut foarte tare. Cred că și vouă la fel. Sunt fenomene pe care nu le putem percepe și înțelege judecându-le într-un singur plan. Din cauza aceasta, începând de data viitoare, o să lucrăm pe 3 nivele, 1 nivel, 3 nivele, 5 nivele, ca să vedem pe mai multe scale. Mergând pe mai multe scale, o să începem să rafinăm percepția și atunci o să ne dăm seama cum se rezolvă niște lucruri. Din momentul în care înțelegem asta, vom înțelege și ce înseamnă să intervii într-un echilibru în mod aleator și vom înțelege și, de exemplu, de ce modelul cere și ofertă competitiv distruge echilibrele de mediu. Ok? Am început să ne dăm seama un picuț cum stăm cu spațiul coerent al informației. Este un subiect totalmente nou. Automatele celulare se știau, automatele artificiale sunt aduse pe spațiul coerent al informațiilor. Și ce înseamnă când pierzi coerența? Când se produce conflictul intern? Pe ce nivel se produce conflictul intern? Aș vrea să vă întreb care aveți parodontoză. E foarte frecventă și se produce pe conflict intern, pe stres. Stres emoțional, când tu te bați cu tine undeva, ai un automat de la care a pornit, îți pierzi calmul, îți pierzi armonia și automat apare cascada de evenimente. Îți scade potențialul de membrană pe gingii, care nu mai scot ion negativ la suprafață protectori. Din momentul ăla se infectează cu tot soiul de streptococi, care streptococi încep să mănânce osul. Deci asta este un fenomen în cascadă. Noi acum pierdem câte o specie la 20 de minute. Din cauza faptului că poluăm. Poluăm este un cuvânt prea vag. Nimeni până acum nu a luat în vedere să modeleze mediul. Noi o să facem chestia asta. O să facem o aplicație pe mediu. Să o modelăm pe 5 nivele. Pe 8 nivele nu putem pentru că nu e programul făcut. Nu permite să fie făcut mai mult. O să începem să studiem un pic pe managementul crizelor. Să vedeți cum se configurează. După care vom avea împreună un proiect pe mediu ca să ne dăm seama ce se întâmplă. De ce moare câte o specie la fiecare 20 de minute? Ce anume provoacă? Care sunt factorii care schimbă niște sensuri? Sunt modele multiscale pe mediu, dar nu sunt coerente. Adică nu sunt coerente. Sunt modele economice, sociale, de climă, dar
Sunt în conflict unele cu altele, nu? Nu. Se pot obține astfel de fenomene din diverse surse și atunci poți avea niște destabilizări în sistem care pleacă din mai multe locuri. Se aude? Putting it bluntly, they are damaging the living cells in our bodies and killing many of us prematurely. I'm Dr. Martin Blank from the Department of Physiology and Cellular Biophysics at Columbia University. It is distressing for me and more than 160 colleagues who today are petitioning the United Nations requesting that they address this problem. We are scientists and engineers, and I'm here to tell you we have created something that is harming us, and it is getting out of control. Before Edison's light bulb, there was very little electromagnetic radiation in our environment. The levels today are very many times higher than natural background levels and are growing rapidly because of all the new devices that emit this radiation. An example that a lot of us have in our pockets right now is the cell phone. One study shows that as cell phone usage has spread widely, the incidence of fatal brain cancer in younger people has more than tripled. We are putting cellular antennas on residential buildings and on top of hospitals where people are trying to get well. Wireless utility meters and cell towers are blanketing our neighborhoods with radiation. It's particularly frightening that radiation from our telecommunication and power line technology is damaging the DNA in our cells. It is clear to many biologists that this can account for the rising cancer rates. Future generations, our children, are at risk. These biologists and scientists are not being heard on the committees that set safety standards. The biological facts are being ignored, and as a result, the safety limits are much too high. They are not protected. More protection will probably result in full disclosure of possible conflicts of interest between regulators and industry. Rising exposure to electromagnetic radiation is a global problem. The World Health Organization and international standard-setting bodies are not acting to protect the public's health and well-being. International exposure guidelines for electromagnetic fields must be strengthened to reflect the reality of their impact on our bodies, and in particular, on our DNA. Although we are still in the midst of a great technological transformation, the time to deal with the harmful biological and health effects is long overdue. We are really... Deci ăsta e fenomen în cascadă. Asta face automatul, asta descrie automatul laticial. Descrie automatul celular. Ambele descriu același fenomen și se unesc în aprecieri, numai că la automatul celular noi nu înțelegem și contentul, pentru că nu e semantic. Automatul laticial, lucrând pe spațiu coerent al informațiilor, putem înțelege ce înseamnă să schimbi un vector, să-i schimbi sensul. Ok? Bun. Vreți un pic de pauză? Da. În orice sistem sustenabil, la un moment dat, sau cel puțin sistemele astea complexe, va apărea întotdeauna dezechilibru? Da. Acum, cum se fac electronicele? Cum au apărut produsele electronice? Pe siliciu. Ce s-a transmis pe cristalul de siliciu? Defectele se transmit. Defectele în cristalizare. Siliciul are aceeași dinamică. Are un defect, caută să înlocuiască cu un atom de siliciu corect și atunci trimite defectul mai departe. Asta a fost baza prin care s-a dezvoltat electronica și primele produse computer. E o caracteristică specifică întregului univers. Din cauza asta și universul crește, îmbătrânește, evoluează și mai departe. Automatele laticiale sunt permanente și peste tot, numai că depinde de fiecare, de noi, de exemplu, depinde foarte mult, dacă vrem să conservăm o anumită stare. Pentru că automatele astea ne dau un număr finit de stări pe care le putem lua, dar poate că nu le vrem.
Și atunci toată inteligența este să direcționezi valul de probleme în așa fel încât problemele să se anuleze între ele și să ajungă din nou la sustenabilitate. Să vă dau un exemplu. Am 3 mari probleme pe care le avem în clipa de față. Deforestarea și poluarea, da? Care omoară speciile, șomajul pe care îl va produce în curând în mod masiv schimbarea de profesii și introducerea de tehnologii noi, cum sunt nanotehnologiile și roboții, și mare inflație datorată capitalului speculativ, care este de mii de ori mai mare decât capitalul din producție plus rezerve. Le putem folosi să anuleze reciproc? Da. Dar trebuie schimbat modul de gândire. Da, dar din punctul de vedere, schimbarea modului de gândire înseamnă să schimbăm sensul. Sensul gândirii. Exact ca în șiruire acum. Inversarea percepției. Da. Asta este o muncă foarte interesantă, dar este relevantă. Cum îi faci, cum schimbi sensul, astfel încât capitalul speculativ să fie orientat către șomerii care vor munci pentru depoluarea pământului și a apei și reforestare. Și atunci, din 3 crize, ele se anulează reciproc și dai loc de muncă la oamenii care au rămas fără loc de muncă, rezolvi problema deforestărilor și capitalul speculativ, care este extraordinar de toxic, acum ne poate arunca oricând în niște crize și mai mari, este absorbit fără să facă victime. Asta înseamnă că trebuie schimbat vectorul de gândire al bogătașilor, care au obținut capitalul speculativ prin ecuații Black-Scholes pe care le-au pus în aplicare și prin șmecherii bancare, ei fiind de fapt niște hoți, nefiind niște oameni care au construit ceva. Asta e. Cum schimbi mintea unui hoț? Trebuie să ne dea cineva pedalele media ca să schimbăm percepția. Asta nu e greu. Se poate schimba și percepția. Au mirosit într-un fel schimbarea asta de... Se cumpără foarte mult acum pământ și pădure. Se cumpără pământ și pădure, dar pământul devine deșertic. Zone verzi întregi. Da. În mâna unor singuri investitori. Deci, teoretic, e cartelul ăsta, acest depozit toxic, da? Da. Se duce în parte de capital verde. Parțial, dar trebuie să angajeze șomerii ca să le facă. Au mai multe obiective acum. Unul dintre ele ar fi niște sisteme financiare de compensare a poluării în alte zone ale globului. Deci globalizarea asta... Dar cum legi sistemul financiar de ecologie? Că arborele îți dă fructul fără să îi dai tu bani, că nu folosește bani. Da? Păi de data viitoare o să începem să studiem adânc mecanismele astea. De aici este partea interesantă. Ce v-am arătat cu spațiu coerent care se poate duce pe 8 nivele, informaticienii care vor lucra pentru construirea mai departe au descrierea nivelelor, astfel încât să se găsească punctul de echilibru. Mai departe va fi mâna oamenilor care vor gândi cum să schimbi vectorul ăla sau ce trebuie să bagi în noduri astfel încât să compensezi niște rele, ok? Și să definești altfel sensurile. Nivelul 8 va fi cel mai mic. Și pe toate nivelele trebuie lucrat. Asta este extraordinar de interesant. Da. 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 Nu e simplu, dar aici tot vedem, interesant, separarea scalelor de mărime. Bun? Care ne permit să folosim tehnologia. Bine?
de omogenizare. Vrem să ne omogenizăm. Toate astea țin de dinamică. Ele pot fi gândite, lucrate, experimentate și vedeți aici, de pildă, niște experiențe în care dinamica este folosită pentru crearea unor materiale. O exploatare a instabilității. S-a făcut în ultima perioadă ciment care se reface singur dacă crapă. Cu ajutorul unor bacterii care sunt prinse în cimentul ăla, se dezvoltă pe ciment și care le fac crăpăturile. Deci poți să faci o șosea care să dureze ad infinitum. De în România, Dar asta sunt pe exploatarea instabilității. Instabilitățile sunt date de automate latericiale sau celulare. Și o metodă de a face, mi se pare, din petru de plastic asfalt. Da. Asta e știința viitorului. Dar, nu se poate putem până la urmă să găsim, că sunt foarte multe exemple de genul ăsta. Multe, acum explodează ca număr. Pe partea de curățarea oceanelor și pe partea de agricultură. Da. Da, am putea să facem. Să găsim o metodă prin care să ne schimbăm noi. Și asta se poate. Ați văzut ce simplu e și ce este dacă schimbi sensul. Citești invers. Facem un fel de reciclare invers. Cum? Cum faci să schimbi de adevăratele în om? Trebuie să schimbi sensul. Să se întâmple de adevăratele. Se întâmplă cât să... Vrei să schimbi sensul. Am înțeles cum faci. Dar tu ai schimbat sensul de câteva ori. Am schimbat singură. E adevărat. Și aici trebuie niște factori de transmitere, nu? Când schimbi sensul cel mai rapid? Când îl ajuți pe altul. El are un sens greșit, să-l ajuți, îi schimbi sensul, îți schimbi sensul. Asta înseamnă rețeaua colaborativă. Când ieși din egocentrism. Și cum faci asta în condițiile în care toată lumea e pierdută în internet? Folosind internetul. Bine. Cum? Fără să-l afectezi. De la caz la caz. Internetul se gândește în 0-1 și atunci gândim și noi 0-1, 0-1. Da, începem să nu mai gândim în 0-1. Știți, nu e chiar atât de imposibil. Realmente nu e imposibil. Ni s-a indus vorba bunicăi, Dumnezeu să o odihnească, care spunea: maică, învățul are și dezvăț. Apare când simți suferință. Că vrei să-l ajuți pe celălalt, dar dacă tu ești... Nu o simți, da. Dar nu înseamnă neapărat să îi dai ceva material, poate chiar poate fi un simbol material, poate îi dai o energie bună, să îi dai o Dar nu vrei să treci pe lângă copii, ai străzi așa și... Da, dar nu cred că poți să controlezi ce fac alții, doar ce faci tu, așa că încerci să zici, băi, Uitați-vă la stările pe care le folosiți. Că nu folosiți aceleași stări de fiecare dată, sunt unele care nu au fost niciodată folosite. Și de multe ori starea percepută de celălalt mult mai înainte să perceapă mesajul și faptul. La un moment dat, fiica mea a avut un pisoi pe care l-a cules de pe stradă, dintre roțile mașinilor. Era negru și nebun. Și fiind atât de mult în stradă, era speriat și extraordinar de agitat. Era hiperactiv în ultimul hal. Când vedea că începe să sară prin casă, se urca pe pereți, ea lua în brațe, îl mângâia și îl pupa. Și se liniștea. Deci nu îi mărești instabilitatea. nu e o bună rezistență, deloc. Ca la ADHD, oarecum. Îi micșorezi. A devenit un pisoi extraordinar de iubitor. Schimbarea A sensului. avut și o energie foarte bună, ca lumea care nu s-a lăsat afectată de agitația pisoiului, care de multe ori ne poate modifica nouă frecvență. Ce e secret? Vedea potențialul pisoiului, nu vedea realitatea, vedea posibilă modificarea realității. Și asta e adevărat. Și asta e adevărat. Nu avea sufletul. Sufletul.
tu să te alimenezi, de fapt, cu sursa noastră de... E sigur. Sigur. Și acum, iar important, când mergem pe rețea, rețeaua are noduri și are vectori. Poți avea automat laticial și pe vectori și pe noduri. Bun? Și ca să fie limpede ce înseamnă pe vectori, ia să vedem noi, de exemplu, ce înseamnă pe vectori. Și să-l punem pe Hitler. Am mai văzut de asta, nu? Deci era un factor de instabilitate care se transmitea în mase. Cum putea fi blocat Hitler? Îi luai discursul frază cu frază și îl citeai de la coadă la cap. Ok? Pentru că direcția era clară, iar sensul ascuns nu apărea în discurs. Dar ați văzut bine că există un sens ascuns. Care este perceput? Da. Subconștient de perceput. Subconștient de perceput. Atunci ce determină urma să urmeze? Dacă cumva neliniște există, că asta înțeleg eu subconștientul, perceput. Nu știa să descifreze conștientul, dar ce făcea să dați Vibrația. Vibrația, armonica. Dar când avem o stare de bine, mult timp și la un moment dat ceva se schimbă sensul, noi nu suntem conștienți, cum inversat? Imediat v-am arătat, nu? Când e prea târziu. Uitați-l pe budist. E altă vibrație. Vedeți, se studiază acum foarte mult aceste vibrații, pentru că ele schimbă sensurile. Și schimbă sensurile prin cristalizare. Da? Și iar e interesant asta, pentru că ne dăm și noi seama cum făceau strămoșii noștri, daci sau nedaci, cum făceau topoarele de piatră cu gaură rotundă înăuntru, în silex. Ei n-aveau mașinării, dar puteau să emită sunete și vibrații. Piatra se topea, pentru că piatra are apă înăuntru. Mergeți la Muzeul de Istorie și veți vedea acele topoare din silex și din granit este, care sunt perfect găurite, rotund, perfect rotund, dar sunt neolitice. Da, aveau sursa de a produce sunete. Și uitați-vă și aici. John Hutchinson is a self-taught theoretical. And he glues them. Începem să apreciem altfel dinamica. Și aici sunt niște automate care se întâmplă.
Da. Ok? Deci, numai problema de timp. E un timp specific al dinamicii. E un timp specific al evoluției. Acum am intrat în epoca non-linearității și tratăm fenomenele cu instrumente care sunt mai rafinate pentru a putea vedea care sunt căile de dinamică. Dar încă folosim foarte multe ecuații. Am putea să inversăm ecuația ca să citim textul invers? Da. Bun, asta este o întrebare. Nu vreau răspuns. Bine, acum chiar vă dau un pic de pauză. 5 minute. Suntem în spațiu coerent. Așa. Și schimbăm sensul. Da. Această posibilitate este cumva condiționată, cel puțin intuitiv, vă spun. Da. Funcția ar trebui să fie obiectivă ca să putem să păstrăm un spațiu coerent. Altfel, dacă schimbăm sensul, nu mai avem spațiu coerent. nu mai este, asta spun. Care este obiectivul nostru? Cum să-l păstrăm coerent? Și avem acum, de pildă, un război care este clar cu o schimbare de sens legat de două războaie, de creștinism, islamism în spațiul european și de familii heterosexuale sau homosexuale, tot în spațiul european. Deci astea două schimbări de sens care au provocat valurile de evenimente cu degenerările de diverse care se petrec în structuri și pe care noi le vedem acum, pentru că avem degenerări în structurile administrative, nu numai în România, e peste tot aceeași poveste, în structurile economice, și se pierde coerența care înainte vreme a făcut Europa să fie totuși o zonă favorizată și ceva mai bogată. Dacă urmărim, de exemplu, fluxul banilor în țările europene, între ghilimele, bogate, vedem că el nu se mai îndreaptă către dezvoltarea anterioară, ci către întreținerea arabilor care au venit în țară și schimbarea de sens e totală, iar ceea ce vedem în continuare este un fenomen de degenerare. Cum am putea regândi problema? Profesor, dar populațiile din țările respective acceptă situația pentru un motiv care nu este... Acum îl percep. Corect. Populațiile acceptă situația. Nemții acceptă situația datorită conștiinței vinovăției, etc. Ele au fost vechi colonizatori și acum se întoarce roata. Deci au niște păcate istorice. Vedeți cum se transmite automatul? Deci a plecat o schimbare de undeva sau nu s-au respectat niște reguli de sustenabilitate a relațiilor și ele se duc din aproape în aproape mai departe. Dar nordicii nu merg pe ideea asta, ăștia acceptă din faptul că ei sunt oameni extraordinari, nu neapărat în iubirea față de sene. De ce acceptă? Pentru că au primit de la părinți și de la bunicii lor tensiunea vinei pe care au avut-o în nazism, de exemplu. Și ei sunt hotărâți să îndrepte și să schimbe situația și atunci devin ei victime și transformă pe ceilalți în călăi. Deci este... Uitați-vă că asta este, noi spunem, mâna destinului. De fapt, este un automat care se petrece. Cred că valoarea poate fi foarte ok, dar în funcție de filtrul ăsta, automatului sau al convingerii prin care se
să trece să devenim la comportamentul. Iar înțelepciunea apare în momentul în care pui lucrurile cap la cap. Vă dau un exemplu. Mi l-a dat Hans Reis, care e, mă rog, împreună cu Muhammad Yunus, care a făcut Banca Grameen, Banca Săracilor din Bangladesh. Hans Reis este din Wiesbaden și mi-a povestit la un moment dat întâmplarea. Spune așa, în Wiesbaden, acum este un oraș foarte frumos, foarte liniștit, foarte ok, erau acum 10 ani, 15 ani, bande de tineri care spărgeau vitrine, dau foc la mașini, făceau tot felul de ticăloși. Și Hans Reis a avut următoarea idee. A vorbit cu primarul să-i strângă pe toți, treaba lui cum, cu poliție, cu de toate, nu contează, i-a strâns primarul și să lase pe el să vorbească cu acești tineri. S-a întâmplat figura, după care el le-a zis tinerilor: voi ce părere aveți despre orașul nostru Wiesbaden, că a început să arate urât, ăia fiind infractori. Arată urât pentru că oamenii mănâncă gumă de mestecat și o scuipă pe stradă și oamenii o calcă și tot orașul e plin de gume de mestecat. La care toți au râs: păi ce vreți, bă, să le curățăm noi gume de mestecat? A, nu! Ce-ar fi să luați fiecare câte o cariocă și să faceți la fiecare gumă un zâmbet și 2 ochișori? Să-i dați față umană. A? E drăguț, interesant. Și s-au apucat toți derbedeii din Wiesbaden și le-a plăcut sportul. Și după ce au făcut la toate gumele de mestecat un zâmbet și 2 ochișori, s-au gândit că, uite, e interesant să faci ceva în binele comunității. Și au mai vrut. S-au apucat, au strâns gunoaiele, s-au apucat, au făcut și alte lucruri. Și după o vreme au devenit și cetățeni liniștiți și onorabili, dar au și rezolvat Wiesbadenul ca probleme. Deci au fost 2 fluxuri de astea de automate care, în loc să se mărească unul pe altul, s-au anulat unul pe altul. Asta se cheamă un pic de înțelepciune. Jucând pe automate și jucând pe ce? Pe partea semantică. Pentru că toate hexagoanele astea au parte semantică. S-a lucrat la semnificație. Pui 2 ochișori, te văd, și un zâmbet. Și de ce au acceptat că vor să facă asta? De ce au acceptat? De distracție, că ei vreau să distreze. Erau niște copii respinși de școală, respinși de familie și pe urmă au simțit efectul. Faptul că a zâmbit cineva la ei tot timpul, nu? Și asta a fost Da. A fost o idee superbă, genială. Da, le-a schimbat frecvența, le-a schimbat modul de a gândi. Au făcut ceva cu o schimbare de sens. Dar eu am fost și am văzut. Erau gumele pe jos, cu zâmbet și ochi. Nu cred că n-au avut niciun fapt. Adică probabil a început să le placă făcând. A început să le placă făcând și a devenit contagios. Și pe urmă, următoarea... un model care s-a extins. Nu știu la nivel general, dar pot să confirm că Luca funcționează genul ăsta. Strategii cele mai inexplicabile. Și a mai fost ceva interesant. În următorul pas, ei au devenit antreprenori sustenabili. Deci am văzut o dugheană mică acolo, într-un cozișor, care era cafenea, în care toată mobila era făcută din scândure reciclate de la gunoi. Arăta absolut superb. Era o scândură veche, cu urme de vopsea pe ea, cu cuiele tăiate. Arăta absolut extraordinar și erau foarte multe păpuși făcute din cârpe luate de la gunoi și care erau frumoase și veneau copii acolo și se jucau și ăștia vindeau tot soiul de chestioare de astea la părinți și la copii. Deci a început să le meargă imaginația la modul productiv de cum putem transforma un gunoi în ceva extraordinar și atractiv. Vedeți, asta este schimbarea de sens. Tâlharul de pe cruce. Da. Asta a fost? Da, e un subiect de meditație foarte adânc ăsta. Într-o serie
secundă. Da. Ok. Vă puteți imagina că un război poate fi oprit printr-o schimbare de sens? Greu de crezut, nu? Și totuși, foarte drăguț, nu asta vroiam, aici vroiam. Da, e foarte interesant pentru că asta, vă arăt imediat, s-a întâmplat anul trecut, în octombrie, când am fost la World Peace Forum în Brazilia. Am mers de m-am aiurit, cu atât am mers. Ok. Și acolo am prezentat ce vă arăt aici. Când am plecat, la granițele României erau tancurile rusești comasate, care erau gata, absolut gata să intre în România. Ce fac aici? F5, parcă. Da. F5. Ok. Și cum arăta? Am luat riscurile globale care fuseseră generate la un alt congres internațional. Pe urmă, cum cresc, cum apar crizele une din altele, vectorii crizelor, confirmat, pentru că eu făcusem această modelare înainte să apară criza imigrației sau altele. Ok. Cu corelații cu toate alea. Factorii de generare. Și aici aveam un mic filmuleț pe YouTube care arăta bombele nucleare făcute de un japonez, Hashimoto, pe an cu an din 45, dau un pic mai în spate, da? Când a fost după 90 pauza de înarmare, după care a urmat nebunia de experimente nucleare. Până aici a fost 2048 de bombe atomice explodate în timp de pace. De ce? Ca să-și arate mușchii. Ca să-și arate mușchii, fără niciun sens altfel. Iar aici avem găurile din ionosferă. Și începem să ne dăm și noi seama cum se duce un sistem prost de pus șefi pe post, care au mai mult sau mai puțină paranoie la dispoziție, în distrugerea ionosferă, mediu, sănătatea populației, distrugere ecosistemică. Ok? Deci asta este una. Iar a doua
Se vede? Se vede. Mai era un filmuleț aici. Ce înseamnă? This is the first study, and I won't go into it in great detail except to say that this experiment was performed in the Middle East during the peak of the Lebanon War in the early 1980s. It was hypothesized, based on many previous smaller experiments, that if enough people were collectively experiencing and stimulating this fundamental, powerful field of peace within, that there would be a radiated influence of peace that would affect the behavior of people throughout society. People would wake up in the morning and they'd decide, hey, I don't think I'm going to kill anybody today. What a novel thought. That, you know, with some expanded comprehension, a less narrowly cramped, narrowly self-centered, acutely stressed vision, that those desperate acts of terrorism simply don't... In the mid-'80s, fewer than 3% of all people in most of our countries were using cell phones. So, but you fast forward to today, when almost 100% of people use a cell phone. 1,000 people on average, sometimes more, sometimes less. And the solid line represents progress towards peace in the war in neighboring Lebanon. And even before the benefit of statistical analysis, you can almost see from the raw data that progress towards peace, measured by reduced war deaths, reduced war injuries, reduced number of bombs, the progress towards peace goes up and down almost in lockstep with the number of people who are meditating as a group, radiating this influence of inner peace to become outer peace. When this was subject to mathematical analysis, the likelihood that this is simply due to some fluke, due to chance, is less than 1 part in 10,000. To be able to say something with this certainty that group meditation prevented war, that is a really remarkable finding. Bun, asta este ideea generală și datele care spuneau foarte clar că se ajungea departe cu chestia asta. E bine, această prezentare și încă o grămadă de alte materiale care arătau cum s-a modificat inclusiv diagrama Schumann, frecvența Schumann din cauza acestora și faptul că noi am intrat într-o schimbare de pol magnetice accelerată din cauza tehnologiilor și a utilizării, au fost pe niște efortul minimal, pe niște cărți de vizită cu stick. Am luat cu mine 200 de cărți de vizită cu stick. Ele au fost date la 40 de țări participante, trimise la Națiunile Unite, trimise la Clubul de la Roma, trimise la Vatican, trimise la toate guvernele, că au fost participanți de la toate guvernele, inclusiv la ruși. La ruși au venit ei acasă la mine și le-am dat în brațe, că ei n-au participat acolo. Din momentul ăla, armata rusă a dispărut de la graniță, amenințarea s-a amânat, nu știu dacă s-a anulat, pentru că ce s-a întâmplat? S-a schimbat un vector și pentru că am trimis până la mongolii din Siberia, deci peste tot la șamani, a ajuns și la șamani materialul respectiv, s-a creat o chestie foarte interesantă, au început meditațiile în grup, toate grupurile spirituale, toate religiile, la o anumită oră. Și a picat toată tendința aia, atunci puteam intra în al 3-lea război mondial. Nu s-a anulat, dar s-a muiat. Deci, vedeți ce înseamnă să schimbi un vector? În loc să se ducă întărindu-se, mărindu-se, umflându-se și provocând explozii, pui două automate să se anuleze unul pe altul. Deci asta din experiență personală. Întrebați-mă. A fost suficient. A fost suficient și nu numai, dar are și consecințe. Eu în ianuarie mă duc și am o conferință la Vatican.
Da. Deci le-am dat ideea, le-am dat schimbarea de vector. Gândiți-vă bine, de acum începe partea cu înțelepciunea. O să vedeți cum funcționează spațiul curent al informațiilor pe bune. Dar de data viitoare nu mai avem numai parte teoretică, o să avem parte profund practică, la care trebuie să ne folosim toate resursele. Facem asta așa. La micro, de exemplu, asta a fost macro. Și Macro. funcționează la fel, da? Și în micro funcționează la fel. Dacă când te duci în micro, s-ar putea să ai alt nivel de granulație, să lucrezi pe altceva, alt tip de vectori. Și trebuie să-ți identifici vectorul pe care vrei să-l... Exact, da. Data trecută ne-ați arătat cum se fac traducerile unor feedback-uri în limbaj uman. Da. Dar invers, cum facem traducerea din limbaj uman către feedback-uri, ca să descoperim varianțe? Putem face și asta, numai că e mai simplu de la feedback-ul la limbaj uman, pentru că în limbajul nostru nu avem un limbaj vag. Nu-i cu țintă, sunt conuri semantice destul de largi. Da? Vă place apa? Da? Ce fel de plăcere vă formează apa? Că noi avem o gamă largă care se ascunde sub termenul de plăcere. Inclusiv cu apa. Într-un fel îți place apa când înnoți, în alt fel când o bei, în alt fel când asculți valurile mării, sau o cascadă. Deci, de aici e problema cea mare. Limbajul nostru uman este foarte evaziv și vag. Dar nu poți să circumscrii un con semantic sau cum faci să treci. De exemplu, dacă am vrea să traducem unui calculator sau altcuiva, cum vorbesc cu oamenii? Sau ce înseamnă pentru ei anumite concepte abstracte? Eu m-aș feri să intru aici, pentru că asta înseamnă inteligența artificială care categoric se va duce pe roboți și avem o problemă. O problemă foarte serioasă. Recent, în America, s-a realizat, la DARPA, în programul DARPA, s-au realizat 3 roboți, da, care aveau neuroni implantați în rețeaua electronică. Cum? Biologici? Da, neuroni umani. Care s-au dezvoltat și care erau 3 cyborgi. Și parcă în Egipt a fost un interviu, nu știu dacă ați văzut sau nu ați văzut, știți sau nu știți, care a rămas istoric. O reporteriță a întrebat un cyborg: tu ești un robot, de ce crezi că ești un robot? La care robotul a întrebat: dar tu de ce crezi că ești om? După care a început să explice: noi suntem mai buni ca voi. Pentru că voi sunteți leneși, obosiți, aveți nevoie de salarii, nu duceți lucrul la bun sfârșit, sunteți fragili. Noi nu. Deci, uitați-vă bine cât de departe mergem, pentru că acum tendința militarilor e să nu-și mai expună oamenii pe câmpurile bătălii, să facă cyborgi. Deci intrăm într-o epocă foarte discutabilă, cel puțin foarte discutabilă. Da, nu este dependență de energie. De unde va energie? N-am reușit să rezolvăm problemele anterioare legate de leadership. Încă suntem completamente neatenți cui delegăm conducerea lumii, conducerea țării, conducerea așa mai departe și lăsăm pe ei să decidă în loc să ne implicăm. Vedeți? Asta este o problemă la nivel mondial. Încă suntem
completamente indiferenți la valoarea de schimb care înseamnă viață pe care ne dă natura și timp pe care ne dă cultura și credem încă cu toată strășnicia în valoarea monezii, care este ultimul zeu existent în clipa de față, și ne-am pierdut o grămadă de capacități personale pentru că ne concentrăm pe ceva care e completamente artificial. Din cauza asta nu mai simțim natura. Deci, uitați-vă bine. Acum, eu am avut o incursiune cu voi pe partea de complexitate ca să vedem altfel lucrurile. Să începem să înțelegem lucrurile. Ca să putem rezolva ceva, trebuie să înțelegem instrumentele. Fără să le cunoașteți în profunzime, dar măcar să vă dați seama, să aveți o imagine despre ceea ce este natural în acest univers al comunicării. Încă o dată subliniez, tot ce înseamnă fractal algebrici, cu feedback-uri și cu spațiu coerent și așa mai departe, înseamnă universul comunicării. Nu se bagă în legile fizicii care nu ține de comunicare. Ok? Întrebări? Da. Cred că ați vorbit despre două categorii. Ați dat, de exemplu, cum să citim feedback-ul în întrebări. Și atunci ați ales unul care nu era natural. Pentru că nu avea, nu știu ce, eu nu pot să-mi dau seama care e norma, ce este natural și firesc și ce nu este. Păi atunci poate ar trebui să mai facem o lecție până când intrăm în spațiu coerent, în care să luăm toate întrebările pe care le aveți din urmă și să rafinăm răspunsurile. E ok? Că odată intrat în spațiu coerent, intrăm pe cuvânt. E cel mai bine. Intrăm direct în modelarea realității. Să ne propunem și un termen limită, gen marțea viitoare, până marțea viitoare? A fost o cantitate uriașă de informații pe care ați parcurs-o, așa n-ați parcurs-o, v-ați scăldat un pic în ea, într-o perioadă scurtă de timp. Și să știți că întrebările voastre vor fi foarte prețuite și o să vă explic detaliile. Inclusiv la întrebarea Grigorinei, care este interesată să vadă cum funcționează rezonanțele și frecvențele gândirii, vocii, semanticii umane asupra genomului, de exemplu. Ok? Da. Aplicațiile erau pentru biologie, medicină. Păi da, mi-era foarte clar, dar vezi că mai există ceva la care n-aș vrea să ajung. Așa că le facem pe biologie, medicină. Bine? Ok. Puteți să ne detaliați cum se anulează cele două frecvențe ale problemei, una pe cealaltă? Asta poate să vă arate Claudiu cu ușurință, pentru că el a modelat deja, dar nu știu dacă are la el acum. Practic erau, deci ce am făcut a fost chestia următoare, faptul că am plecat cu două defecte în rețea, poziționate arbitrare, nu contează, și le-am propagat până s-au pus pe bordura, pe, cum se numește, pe nuchile unui hexagon comun. Și practic am văzut situații în care practic se anulau defectele pentru că găseam un model de echilibru în care nu mai exista niciun defect, adică practic erau irreversibile. Și atunci, dacă erau ceva de genul acesta, sau nu mai știu, ceva de genul acesta, și ne-am schimbat și am obținut 4 cu 2. Și astea se întâmplă în anumite condiții. Mai erau alte condiții în care intram cu 2, ieșeau 3 sau mai multe, sau intram cu 2 și ieșeau un defect de acolo. E o combinatorică, nu am mai scris asta, dar se poate... Defectele se pot multiplica, sau se pot împuțina, sau se pot anula. Asta e cu anulatul. Sunt anumite condiții. Spuneați asta cu conflictul, de fapt. Da. Dar poți să-l și multiplici. E o chestie de combinatorică. Dacă greșești ceva, poți să... Da, ai un număr de stări. E o chestie de combinatorică. Da. Important e să iei cu înțelepciune pe cea care poate să fie soluție. Pentru că la fel de bine poți multiplica defectele. Adică construiești ceva sau creezi ceva?
ceva destructiv care distruge ce... Poți crea și destructiv, poți să și construiești, poți să și anulezi defectele. Mai multe Căile sunt multiple. Fiecare postul ei. Și aici începe problema de responsabilitate și înțelepciune de a găsi drumul bun. Nu în orice condiții se pot anula defecte, trebuie să fie niște condiții care să... Da, nu în orice condiții se pot anula defecte. Ok? Este că e combinatorică foarte mare și încă n-am găsit niște, mai zice, principii, niște metode ca să poți să studiezi, Da. să se clasifice. Deocamdată se ia la mână, bucată cu bucată. Nu știu dacă există cazuri în general. Automatizat cumva să dea niște rezultate Nu rapide. puteți zic că și automatele celulare. Poți să vezi când cod automatiza, nu înțelegi nimic, că e doar o variantă de evoluție. Trebuie cumva să studiezi tu spațiul ăsta al configurațiilor și cumva să triezi comportamentele globale, dacă există așa ceva. Poate să nu există. Dar numărul de variante sunt destul de mult limitate în funcție de semnificație. Că semantica stă... E ca automatele celulare. Poți să ai oscilații, da. poți să ai comportamente haotice, deci cu două stări apropiate și diverg în timp cu traiectoriile și te blochezi, pentru că nu ai un instrument matematic cu care să poți să... E adevărat. Dar, atenție, semantica nu intră aici. Pe spațiul coerent al informațiilor, tu ai băgat semantică pe noduri, în momentul în care transformi vectorul, ți s-a schimbat sensul semanticii, exact ca în ce v-am dat eu textul la Drăguț, care e citit invers, spunea cu totul altceva. Adică putem, de exemplu, pe un factoron făcut de noi să schimbăm un sens, însemnând sens semantic, să punem un antonim și vedem ce este? Putem multe. Când o să intrăm în lucru direct și practic, o să analizăm caz cu caz. Adică comportamentele astea sunt independente de semantică. Da. Ele sunt independente de semantică, dar produc efecte semantice pe schimbarea sensului mesajului. Vedem schimbare de direcție. Da. De sens. Direcția aceeași. De sens, da. De sens. Puterea banului și banul puterii. Pământul oamenilor, oamenii pământului. Exact. Da, asta am vrut să spunem. Exact. Se schimbă sensul. Sensul corect. E cu totul altceva și se schimbă sensul și unui discurs. Da. E ok? Vă apucați? Scrieți întrebările, mi le trimiteți. Eu cred totuși, cum spunea și Victorina, că e nevoie pentru comunicare să ne rafinăm și din punct de vedere semantic, să învățăm. O, da! O, da! Pentru că altfel vorbesc de gustul apei, da? Sau îmi place apa și am intrat în ceață că nu știu ce îmi place mie la apa aia, poate că îmi place lipsa de culoare. Sau metode de a rafina. Astea sunt. Sigur. Da, dar alea vin pe rafinări. Rafinările în spațiu semantic înseamnă granulații din ce în ce mai mici. O să vedem, o să studiem dățile viitoare pe un exemplu. Ok? Dacă vreți, pot să vă arăt și acum un exemplu. Pe scurt, un exemplu pe care îl vom analiza pe îndelete dățile viitoare. Ok, după ce vă răspund la întrebări. Numai că trebuie să așteptăm, e un program mare, se încarcă relativ greu. Doar așa ca să vă stârnesc un pic. Trebuie să așteptăm până se încarcă. E foarte multă muncă de informatician aici, foarte multă. Au fost multe variante, nu vă duc prin toate ca să le vedeți, deși poate ar merita să vă duc prin una, două.
Asta e o criză, să spunem criza sărăciei, care este legată de educație și reguli sociale, de nepredictibilitate, imigrație ilegală, înfometare, avalanșa speciilor mutante și presiunea socială a săracilor. Când merg mai departe, găsesc aceste crize, cum se transmit internațional pe rețele. Dacă merg dincoa, o să vedem ce generează, care sunt reacțiile, asta e partea reactivă, ce ar vrea oamenii. Ce vor oamenii? Educarea adulților, care să dă șanse de viață, reguli democratice, ce să faci în diverse situații, educare socială, programe de educare socială pentru abandonați, ok, pentru vagabonzi și șanse de adaptare socială, descoperirea abilităților naturale ale paraziților sociali și orientarea acestora către muncă productivă. Ia gândiți că niște hoți de buzunare au niște abilități extraordinare, de pildă să șlefuiască diamante. Dar nu au fost niciodată orientați. Bun? Și astea, nu le mai citesc pe toate, sunt ce ar vrea oamenii. Merg pe nivelul următor și pe nivelul următor să vedem ce se va obține peste ceea ce vor oamenii. Se va obține asta, care înseamnă educație obligatorie, ok, și asta care înseamnă casele abandonate vor aparține statului și acolo vor fi aduși profesioniști care să întărească comunitatea locală. Iar rezolvările crizelor apar pe nivel de granulație mult mai mic, pe ceea ce se cheamă, nu pe reactiv, nu pe proactiv, ci pe colaborativ. Și am plecat de la criza sărăciei și care se rezolvă prin aceste. Vedeți ce înseamnă schimbarea nivelului de granulație? Programul Paid Forward, de mai departe, da? Care învață pe copii să dea mai departe ce au învățat interesant și către părinți și comunitate. Munca comunitară liberă, da? Pentru asistarea copilor cu handicap și nevoi speciale, educarea muncii, spiritului muncii, programe integrate, obligatorii, de scriere, citire, calcul și legislație și educare profesională, educare specializată pentru recuperare și dezvoltarea abilităților sociale și personale ale copiilor și credite transferabile pentru educație, ducându-i la un nivel superior dacă au luat un număr suficient minimal de credite. Și asta asigură scăparea de criza sărăciei, dar de criza imigrației ilegale. Cum se poate opri? Cultivarea responsabilității sociale printre săraci pentru alți săraci, orientare altruistică, cooperare, viață comunitară, integrare socială, programe de start-up care pleacă de la identificarea abilităților umane și cooperare în comunitate,
asistență socială și drepturi ale copiilor condiționate de gimnaziu și așa mai departe, pentru integrarea economică, cercetare științifică privind posibilitatea regăsirii comportamentelor și capacitățile mentale și sociale, da? Pe o istorie de distrugere a personalității, programe de educație obligatorie și integrare profesională și acceptarea lor imigranților în considerație pentru integrare, pentru stabilitate culturală și nevoile economice de forță de muncă. Și atunci, în loc să fie o nenorocire cu imigrație legală, se schimbă sensul. Și se oprește o criză. Da? E mult. Aici este uriaș și veți vedea cum se scoate, cum se face și veți lucra la așa ceva. Eu propunându-vă să luăm o temă de mediu natural, care e cel mai periclitat în clipa de față. Ok? Deci doar ca să știți ce vă așteaptă. Dar data viitoare, eu sunt de acord să vă răspund la toate întrebările ca să aveți toate instrumentele mai bine fixate, fără să intrăm în detaliile de ecuații diferențiale sau altele, pentru că nu aveți background. Bine. Doamne ajută!